Dinte pentru dinte. Stai să vezi frumusețea asta, Rup. Noul meu Lesbook Vibrato 3000. Oh! Iaha! Bine zis, au! Hai să-ți arăt cum funcționează. Dragă, am să mă odihnesc și am să mă relaxez serios în această piesă de artă mobiliară, nu-i așa? Ce zici de asta? Ai dreptate, acum privește, o să-l pună pe viteză mare. Da, așa am spus și eu. Mai mult, regia are ritmul său și nu se mai mișcă niciodată. Ce e cu scâncetul ăla? Eu încerc să mă vibro-odihnesc, relaxez aici. Nimic, Reg. Doar lustruiesc podeaua. Parcă nu făcea atâta zgomot. Dă și tu racheta aia mai încet, auzi? Rup, oprește-te! Da, Reg. Știu ce se întâmplă aici. Te doare dintele, nu-i așa? Nu o să am pace până nu te duci la dentist, ai auzit? Hai să mergem. No, mi-e frică de dentist. Nu ai de ce să-ți fie frică, frate. Dar, Reg, și ție ți-e frică de dentist. Mi-e frică, dar despre ce vorbești? Îți este, nu ai mai fost la dentist de ani buni, iar igiena ta orală lasă de dorit. Nu am nevoie de nicio igienă, tu nu vezi? Îmi mențin dinții sănătoși mestecând tot timpul câte ceva, tu nu vezi? Nu merg la dentist și pace. Păi, merg numai dacă mergi și tu. Bine, vin cu tine. Și-ți faci și tu o programare, nu? Da, orice, îți promit, hai să mergem. Promit? Da, n-auzi, mergem, haide, să mergem. Sunt doctorul Carbuncle. Aceasta este asistenta mea, domnișoara Whitewood. Vezi, Ruby, nu arată înfricoșător, nu-i așa? Auzi! No. Este puțin nervos. Cred că are nevoie de puțin gaz. Cu siguranță, domnișoara Whitewood. Ia spune, cum te simți, Rup? Mă simt bine, Reg. Cred că e prea relaxat acum. Ce bine, poate acum mă pot odihni și eu. Am renunțat la Vibrato 3000 pentru asta. Scaun stupid și ieftin. Și muzica asta este atât de plictisitoare, te poate adormi de tot. Domnule Reg, treziți-vă. Treziți-vă! Ce s-a... Ce s-a întâmplat cu tine? Este vorba de fratele tău. Ce frate? Vrei să spui, Rup? Doctorul are nevoie de ajutorul tău. Nu se poate descurca cu el? Parcă ai spus că este relaxat. Păi, este relaxat. Dar nu ne-ai spus că se gâdie. Băiete, bine, domnișoară, stați liniștit. 3! Doamne, durerea a trecut. Am o senzație nouă metalică în gură. Nu știu cum să vă mulțumesc, doctorule Carbuncle. Și ție, domnișoară Whiteload. Unde este Reg? Reg!
sunt chiar aici. Reg, mă simt minunat. Ha-ha! Și iubesc acest sentiment nou. Da, a fost foarte amuzant și pentru mine, da. Acum dăm puțină liniște, vrei? Vreau doar să mă relaxez și să vibrez și să mă uit la ceva care nu mă solicită la televizor. Sigur, Reg, să-mi iau un scaun și să mă așez să mă relaxez aici lângă tine. Nu e nevoie. Oh, e relaxant. Nu e așa că e relaxant? Da, este relaxant. Acum dăm pace, vrei? Oh, sigur, Reg. Nu vei auzi nimic de la mine. Niciun sunet. Super. Oh, apropo, Reg, cred că ai uitat să-ți faci programare la dentist. Oh, da, păi o să-mi fac mai târziu. Promiți? Da, promit, o să fac. Acum te rog să taci, Rup. Niciun sunet. Rup! Îmi pare rău, Reg, dar nu am fost chiar eu. Rup, ce se întâmplă? Rup, ce e asta? Îmi pare rău, Reg, dar cred că noua mea plombă metalică poate cauza niște mici interferențe electrice. Asta e, nu pot să o strâng mai mult. Vă mulțumesc, domnișoară. Doctorul spune că numai pacienții speciale ajung să poarte haine dentare. Îmi stă bine? Păi, tu ești special, bine, Rup. Domnișoară Whitewood, cum este? Nu sunt puncte slabe? Oh, este foarte strâns. Mulțumesc, doctore. Nici chiar circulația mea nu mai poate circula. Ha, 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 ha. Doctore, pot sugera puțin mai mult gaz hilariant de data asta? Ți-am luat-o înainte. Domnișoară Whitewood, doza triplă, tripla putere. Ah, pentru de 9 ori mai multă distracție. Ha, ha, he, he. Asta o să-l țin ocupat pentru o vreme. Poate o foarte lungă perioadă. Super, sunt terminat, trebuie să dorm puțin. Foarte ciudat. Trezește-te! Ce? Ce? Nu din nou. Ha! A fost cea mai bună vizită la dentist din viața mea. Am un sentiment nou și fără semne de activitate electrică. Cred că totul va fi în regulă acum. Mulțumesc foarte mult, doctore. Și ție, domnișoară asistentă. Chiar așa? Am reușit? Este o minune. Unde s-a dus, Reg? Aici erai. Oh, Reg! Ți-ai ținut promisiunea, ți-ai făcut o programare la dentist. Ha, nu pot să-ți spun ce experiență benefică a fost pentru mine vizita la dentist. Și sunt atât de mândru de tine, Reg. Dinții tăi vor fi atât de drepți și ordonați când îți vei scoate aparatul într-un an sau mai mult. Un an sau mai mult? Va trebui să mănânci cu paiul lucruri mărunțite și zdrobite în următorul an. De ce eu? De ce tot timpul eu?